v-am găsit la un nou minunat episod de PewDiePie Tuber Simulator. Înainte de a începe acest video, v-aș ruga să apăsați cât mai mult butonul de like dacă doriți să susțineți în continuare această serie. Sunt la Ștefi, bineînțeles, ca de obicei. Salut! Și sunt Minionit. Așa, dăm premiul zilei. Și avem două cutii. Telefon tâmpit! Avem... Telefon tâmpit aici! Da. Să știți! Telefon tâmpit! Și mai avem încă o cutie. Telefon tâmpit! Uite, îmi face că Vezi. Bă, Vreau să... A, da, și știți că din episodul anterior că mi-am făcut să postez două videouri, ceea ce este super bine. Și mă primesc mult mai multe premii și astăzi facem o mică schimbare, adică o să mutăm ăsta aici. Da, ăsta o să-l mutăm, uitați aici, fix aici, da. Nu o să-l punem așa și vreau să-i pun o idee ca și Ștefi. Adică nu Minionit. Se cheamă Minionit. Știu. Așa, uite, mutăm așa. Artist și Minion. numele meu adevărat este Ștefan Dangstar. What is doing? The fuck is doing? What is doing? The fuck is doing? Ce asta, bă? What is doing? The fuck? The fuck? Mă cac. Doamne ferește. Atom, aș vrea mai încoace. Așa. O să mutăm, uite, asta aici. Capcană de șoareci. Pe arena. Doamne. E joc un joc numit Shadow. Fără în acest joculeț trebuie să... E ca un fel de... Ce stau acolo când am cont. Bine, mă, mută-te unde dracu vrei tu. Și să trec unde? Păi nu știu, am zis unde vrei tu, unde vreau eu. Dar tu unde vrei? Mă, e statul ta. Eu? Training Coast. De asta e. Mai faină. Da? Mie nu mi-o place de Uite, avem cel mai bun în echipă. La poliție. Nu Și știu avem de ce pe ăla are ce mai domnul- văzut tu ce vrei să-mi arăți rangul. Avem un de ăla, așa că m-am băgat la polițiști. Deci o să câștigăm. Bă, du-te! Ăla în echipă. Serios, oameni buni, deci am un lag infect. Du-te, bă! Cu tot cu ăla ce... Nu juram videoul meu. Oameni, voi reveni când... Bunul meu am revenit? Tot acolo vreau. Ne-am îmbăgat deodată. Ok, vedeți cum am pus eu o grămadă de chestii în astea? Le-am pus pentru că, nu știu, îmi plac foarte mult hârtiile. Și astăzi, dacă cine știe jocul Dead by Daylight, îl știți pe Max Infinite, na, el joacă un joc numit Dead by Daylight. Și este acolo e vorba despre un killer și 4 supraviețuitori. Supraviețuitorii trebuie să repare generatoare și killerul trebuie să-i omoare și trebuie să moară. Și uite, sunt 4 criminali, una care se teleportează, unul care merge cu drujba foarte repede, unul care este cu invizibilitatea și unul cu capcane. Na, ăla cu capcane are o mască și este exact această mască, cam. Și o punem cu 8-7 de misii. Ce nu fac eu? Și așa voi reveni când se va termina pentru că este 2 ore. Bun, lume, am revenit și vom face level up, cred, și sper. Ștefi, uite-te. Nu, n-am făcut. N-am făcut-o, am făcut destul de bine. Field game. Friends again. Sniper duel. Mi-a trimis o colegă mesaj. Bă, i-am dat o sniper, adică suntem 2 trebuie să dăm cu sniper. Și facem aproape rancul. Anonim. Să-mi lăsați în comentarii dacă știți
ce înseamnă Anonymous. Și noi nu o să vă zicem, și dacă nu știți, o Bă, să vă Ștefi, zicem bă, da. noi. O să vi zic eu, că, adică, sau domnul Cuzuhau, că eu i-am zis. Bă, fiți-ar colega, frate, mă încurcă de la împușcătură. Uite, doamne, o picuță aici, cine vrea să vadă? Și până la tot, nu uitați să apăsați butonul de